Unii se nasc cu drumul deja luminat, alții trebuie să-și aprindă singur focul în întuneric. Am căzut de multe ori, dar am fost născut să lupt. Am crescut printre tăceri și promisiuni uitate, cu sufletul plin de vise și palmele crăpate. Mulți spuneau că nu o să ies din umbra grea, dar focul din mine ardea mai tare decât se putea vedea. Am mers prin furtuni fără teamă de cădere, cu inimă obosită, dar plină de putere. Fiecare rană m-a făcut mai rezistent, fiecare noapte rece m-a făcut mai atent. Am învățat că viața nu oferă nimic ușor, trebuie să lupți pentru fiecare pas spre viitor. Să strângi din dinți când totul pare pierdut, să mergi înainte chiar și când ești căzut. Au încercat să-mi stingă flacăra din privire, dar am renăscut din propria jertfire. Pentru că atunci când nimeni nu mai credea, eu ridicam capul și mergeam pe calea mea. Sunt născut să lupt, chiar dacă doare, nu mă pot opri cu vorbe trecătoare. Am cicatrici ce spun cine sunt armura mea în cel mai greu legământ. Născut să lupt, născut să sper, cu sufletul aprins sub același cer. Chiar dacă viața lovește prea dur, rămân în picioare și merg mai sigur. Au fost zile când simțeam că totul se destramă, însă am trecut prin foc fără nicio teamă. Dar am ales să nu rămân la pământ, să mă ridic mai tare ca un vânt. Am privit înainte când alții renunțau, când vocile din jur doar mă judecau. Dar n-am lăsat frica să-mi decidă destinul, am învățat din mers cum să-mi beau veninul. Poate n-am avut lumină la început, dar am spart întunericul și am renăscut. Din cenușă și durere am ridicat speranță, lăsând în urmă frica fără importanță. Chiar dacă uneori sufletul obosește, există un foc care încă mă trezește. Îmi spune să continui, să nu mă opresc, să lupt pentru tot ce iubesc. Sunt născut să lupt, chiar dacă doare, nu mă pot opri cu vorbe trecătoare. Am cicatrici ce spun cine sunt armura mea în cel mai greu legământ. Născut să lupt, născut să sper, cu sufletul aprins sub același cer. Chiar dacă viața lovește prea dur, rămân în picioare și merg mai sigur. Poate drumul meu n-a fost niciodată ușor, dar am aprins în piept un foc nemuritor. Nu contează de câte ori cazi, contează de câte ori alegi să te ridici. Acum privesc în urmă, fără regret sau teamă. Toate rănile din mine s-au transformat în armă. Am înțeles că nimic nu vine fără sacrificiu, iar cei puternici nu renunță la primul viciu. Am trecut prin nopți în care nu vedeam lumina, până când am înțeles că eu sunt rădăcina. Și chiar dacă lumea a încercat să mă oprească, am făcut ca mândria din mine să crească. Pentru că omul devine ceea ce îndrăznește, nu ceea ce destinul sau frica îi ursește. Nu mai fug de furtuni și nici de trecut, sunt gata să înfrunt tot ce ne-am crezut. Am fost făcut să rezist, născut să lupt, pentru toți cei care au căzut și s-au ridicat, pentru cei care încă duc războaie nevăzute. Nu renunța! Uneori cele mai grele drumuri formează cei mai puternici oameni.